Ridică-ți ochii din țărână, ridică-ți ochii din țărână, tu suflet trist și apăsat, căci Dumnezeu te ia de mână și toate grijile ți adună, să poți zâmbi înviorat. Când lupte reci de frământare îți încolțesc ființa ta, El toarnă har și îndurare, belșug de binecuvântare, să știi, să crezi puterea sa. În clipe de dezamăgire, în vremi amare și pustii, Iisus ți-aduce fericire, purtându-ți pașii cu iubire pe drumul tău spre veșnicii. Te zbați și cauți rezolvare la multele nevoi ce vin, dar Dumnezeul tău cel mare ți-a pregătit o viață în care să ai în El totul deplin. Ți-e greu acum în pribegie, când nu înțelegi atâtea stări, dar Duhul Sfânt ți-e bucurie și călăuza ta cea vie înspre frumoasele cărări. Oprește-ți plânsul, o creștine, și ștergeți lacrima de dor. Privește sus, căci Domnul vine și te va lua de aici la sine să fii în cer moștenitor.